Salut, fraților, vă venim la al treilea episod din lumea mea. Deci, după episodul 2, fix la urmă, nu știu dacă nu m-am uitat până la episodul ăla. Deci, fix la urmă a venit un zombie, s-a urcat pe scări pe aici. Eu am urcat. S-a urcat așa pe aici pe scări și mi-a dat una și am căzut jos. Eu aseară m-am enervat, am ieșit, n-am mai stat să-l omor. Și acum când am intrat iar să-l bătaie și l-am omorât și am început videoul. Deci tu ai salutări din doamne. Salute, nu mai trăcări așa că nu să le nimic. Nici măcar eu nu. Trebuie să... Dacă nu ești așa de răbit, nu. Trebuie să vorbesc. Nu știu bine stăteam aici. Nu mă uitam la el cum să Da, tu dragi, dar eu am crezut că glumești, deci că zombele... Am crezut că s-au auzit în video. Nu ai zis zombele în spatele tău. Da, eu nu mai zic glume acum. Că de la glume... El de obicei la Minecraft face glume. Da. Zic de mine. Da, eu mie nu fac cel mai tare glume. Zic, ui, am găsit diamond. Eu stăteam în copacul ăsta. Da, să vină. Uite în aer, uite. Vino și ești tu itemele din chest ca să... Vino și uite în aer. Nu, că trebuie. Uite în aer, uite. Vino încoace ești tu itemele din chest, să mutăm chest-ul. În ce sunt? Hai, eu mă filmez. Eu mă duc să plantez până. Uite ca să fac asta. Vreau să vedeți, vezi că aici ne trebuie niște de... Da, știu cum am avut de... Și n-am mai avut doar nici noastră. Că eu am făcut acolo și au fost crafting acolo. Nu suntem să... Ai grijă că vine și un schelet. Hai, dăm niște dări să fac scările. Trebuie să mă ușor un pic. Fă-ți scări care... Păi fă-li! Bune! Îmi trebuie mari dări. Adică nu... Am o jumătate de stack. Eu am luat toată mâncarea. Vă punem pe păstă. Fraților, m-am întors. Așa am pus aici tablele de chest. Vine iarna. Băi, deja e. Bă, uite aici să te Luca atunci când... Cu zombile. Când cu zombie. Uite așa, el stătea aici în vârf. Da, mă uitam și eu zice, eu zic, Claudiu, vine zombile Și când vine un zombie și o stăteam acolo așa. În colțul ăla, unde este în fundul ăla. Cu astea să le zic și am pățit eu acum. BAM! Dintr-o dată. Claudiu, stai să le zic și am pățit eu acum. Ce te-am zis? Mă sperie o găină. Uite, copaci ăștia prea apropiați. Și nu mă alfabetiza. Nu alfabetiza. Analfabetule. Și tu ești alfabetiza. Au. Oleu, două ore să le vin pe pot. Ce dracu cu scările astea? Știu cum E măcar să mai bun. Măcar să mai bun. Uite așa. Eu am uitat să pun crafting table-ul și furnalul. Dar nu mai avem furnal. Da. Vedeți undeva furnal. Unde furnalul e pe tine, băi? Ba nu m-am eu tu uite în inventarul meu. Și pe atunci unde e furnalul? Nu știu. Mi-am furat zonă. Bă. Dar nu mai avem furnal, să mă uit eu. Nu mă puterești. Păi nu încoași ori secure. E secure. Stai băi să nu știu să uit. Oi, nu-i furnalul ce este? Unde vezi furnalul? Poate că pe 10 lei dacă găsești furnalul aici în chest. Nu știu. Nu, e că m-a făcut tot secure. Bine, am pătit tot. What?
the fuck? Uite la aici, vă. Nu, că da? Nu am foarte. Piatră! Cu piatră de la... Mă să nu și eu. Nu. Mă, da, știi că are că de mine. Așa, bă, dar știi că dacă avem făcut bani așa mai mult. Nu știu, până să punem mai pe... Nu, că trebuie să punem aici la etaj. Stai că mai avem geamuri, că... Vreau să mă fac aici o operă de artă. Și Opera la de Da hartă. Vinci. Eram- Opere de Da Vinci. Erau Da Vinci. Și Mona Lisa. Da. Nu știu asta. Fraților, mă înțelegem mână. Vedeți în toată țara. Mai mereu de sclavule. Ce de sclavule? Nu știu în realitate. Ba da. Ue, frig acum două. Nu știi când am jucat lovitura și te-am bătut mâna. Ue, nu mai dau cu zăpadă. Aș sparge o să nu știu ca zăpadă. Na. Dacă dar nu se poate arunca unul. Ninge! Întrebi de asta, îți dau una aia de pe. Fraților, fiți atenți ce frumos ninge. Eu mă bag în casă, sunt o mâță. Sunt o mâță. Fugiți cam beți că merg pe 5 cărări, dar este foarte fain. Câte nu... O, mai fost un acoperiș aici la parter. Bă, acolo și ai... Mi-mi place să mă uit. Ei, fă măcar un acoperiș mâine. Wow, fraților, cum sunt copacii! Și numai... Wow. Copacul de lângă noi tot așa au rămas. E smart. Sunt înghețați copacii. Uitați ce ca lume e. Bă! What? Poate și mai dă zăpadă. Vedeți asta? Mie nu mai dă zăpadă. Deci, văd, nu așa de mult Hai. foarte pașnic și deci acolo așa e vară și aici e iarnă. Uitați, vă ce chestie e asta? Nu înțeleg. Da, fiți, cupă. Îmi plac foarte tare copacii. Hai înapoi acasă. Wow. Copacii albi. Copacii albi. Astea dascări. Da, râdești tu cu băgă. Nu mai am bucăt. Cum vreți? Fiți atenți. Frumos sunt copacii. Băi, sau răstichi, te duci în America de Sud. Și nici măcar nu și ea. Iau. Nici măcar nu Da, știu ce frumos. Ui, am găsit aerul. Nu, copac. Ui, sonicorul cu cască de aur. Ei, L-am văzut. eu mă duc. Au. Ce să mai facem noi și în acest? Două căști. Mică. Vacă, gata, ai și tu papuși din carne. Vrei? Ui, s-a spawnat o vacă din altă vacă. Așa ne trebuie. Vino pe afară, că vezi că e în port. Să ne mintim. Leni. Așa avem. Încă știți că eu sunt cel cu ideile geniale. Da, și tu ești cu... Fraților, mâine va fi ziua lui Luca. O face vlog, cred. Nu știu sigur. Bă, da, vreau să faci.
Ea mea, la mulți ani. Scrieți în comentarii la acest episod. Ba nu, bă, știți, în episoadele de mâine voi zice eu dacă e ziua lui, că s-ar putea că fac mai multe episoade cu nu prea ce facem pe asta. Sunt scris în comentarii la mulți ani, Luca. Deși ești prost, că am vrut să fac o sată. Știți întâi cum ne plantăm noi, că văd că pe acolo e cam iară, îngheață cucușoi în grădină. Dar să-i cam uitați că eu sămânțe. Oi, eu sămân cu Luca. Deci eu să merg cu Claudiu de el interruptor. Da, bă, eu să merg cu tine și tu cu mine. Dar să deschid jumătate și până jumătate. Eu sunt toată. De-te muzei. Bă, îți frigura de stare din con. Nu, mă scot. Hai că îți dau și un cadou de ziua asta. Dar de dracului, pune-mi așa ele acolo și încerc ca să-mi fac optici. Chelea? Nu, nu ne-a dat o vacă. S-am făcut ceva special. Am văzut asta. Hai, vino aici, dacă vrei. Nu am tine. E pe Vino după tine. Mi-a făcut papuci. Da, hai, să-i aduc. Stai că ți-i dau pe ea, mi-i străcot. Da-te dracu. Eu faci. Moare Claudiu în video. Dau colț. Unde ești? Moram am 60 de ani. Papa, unde ești? Ce vrei? Unde ești să-ți aduc papa? Îmi fur pe stânga. Ai, uite. Bă, și grădină și grădina este de asta. De asta de Din asta. acum, nu? Uite-ți papa. Bă, dar trebuie să-l chemăm și pe întâi la noi. Claudiu, s-a aruncat papușii. Mi-ai dat papuce? Dacă tu nu ești poate ca să-mi dai papuce. Mai fratele. Bă, dar eu sunt prea frumos. Nu ești mai frumos așa decât. Ba, nu ești mai urât, ești urât ca dracu. Cu șapoate, schișoare. Dacă vrei să smurzerești Adidas, nu ai de gât. Hai de cât. Nu, deci chiar bă, că murdăresc Adidas și... Nu! Stai, că facem video. Asta este un prost așa, dar nu aranjează. Mare. Și nu e mac. Știți din Cascadac. Dau și o mină. O gaură. Făcută de mine, ne. Mai am o idee, încă o idee și... Unde-i gaura? Unde-i? Ah! Din cur la mine. Este dar mă bucură pe ăla. Și dracu, Vede o a gaură. rămas blocat în Vede o gaură. Am găsit o gaură. Eu caut aerul, nu gaură. Bă, nu piche. Bă, Clau, vezi că și-o sărit. Bă, gânea și mie mină. Haide, mai răbit, bă, Îți place era făcută de mine? că am aș tăia și mea. Și două ori pe lângă mea. Și pe lângă ea. Bă, dar și dracu scoatea gros pe aici. Nu pot merge și eu de știe. Vorba băcat și eu șanse de... Aoleu, dăm pe gropul mele. Așa e groapa cu dăr, să știi. Dacă vrei, de acolo, să mai... Da, mă merge să faci cu partida activă. Oată, mi-am dat tot îngrășământul și... Nu fac. Nu fac alt. Vine cu atât papac. Am spărat. Clau, vrei să aduc carbon? Nu. Și cam așa să faci Ce rău! și cu episodul de astăzi, papa! Pa, pa!